Marin Ghirna, pentru cine nu-l cunoaște, de la Suceava, este nu numai un foarte talentat poet din foarte tânăra generație, este născut în 1987, Marin, și este și un foarte bun jurnalist și un foarte bun politolog, doctor în politologie al Universității din Cernăuți. Acum de la Suceava, dacă o invităm pe doamna Carmen Marcean să recitească ceva, nu știu, la fel, majoritatea celor care participă la cenaclul acesta și cred că majoritatea oamenilor care scriu pochetează și cu proza și cu poezia, mai mult cu poezia totuși, nu? Cu poezia, ceea ce am publicat până acum a fost doar poezie. Proză, ce am scris niște mici povestioare, sunt doar pentru mine. S-a vorbit despre sărbătoarea limbii române. M-am gândit să citesc o poezie din această cărțulie care se cheamă Cuvinte. Poezie care se numește Rugă pentru limba română. M-am plămădit din lut bucovinean, cu suflet ca o torță în noapte, când picură din el strop de alean, că frații-mi sunt acum departe. Ne arde inima același foc, dar ne alintă Eminescu. Uităm deja lechin și nenoroc pe rapsodia lui Ionescu. Ne țesem ii cu înflorituri la fel, în doină ne cântăm amarul, trecutul meu îl plâng și eu și el, așa cum ne e dat paharul. Adesea fruntea ostenită îmi pun pe sfânt pământul țării mele și înfiorat o rugă în șoaptă spun, iertați să fim de atâtea rele. Alungă, Doamne, prea nedreptul nor, cuvântul meu în veci rămână, căci eu trăiesc și câteodată mor în tine, limba mea română. Iar domnul Edmond Neagoi a făcut referire clară la această sărbătoare nemaipomenită în Dragobetele, așa încât să-l abordăm și în vers. Fabula naivelor. Un motan cam pupăcios, cu lipici grozav la fete, s-a gândit că-i de folos într-o zi de dragobete, june blonde să îmbete. Cu un jurământ solemn de iubire veșnic pură, cu dorință și îndemn de strivit sărut pe gură. Dragoste de anvergură. Și-a găsit niște naive care au acceptat pe dată escapade cu motive de iubire de ochiată. Și să vezi belea îndată. Căci motanul iubăreț, când s-a împlinit sorocul, se purta ca un mistreț, ocolind cu grijă locul unde s-a jucat cu focul. Geaba alergau de zor păcălite demoazele la motanul furnizor de iubire în ghilimele, urmări pline de jele. Nunta nici că au pomenit și-au rămas cu mâțul în poale, săturate de iubit și de jurăminte goale, vorbe de două parale. Ca morală vă spun clar, dragi naive bălăioare, primul pas e la altar și apoi povestioare cu iubiri nemuritoare. La orice doamnă de vârsta mea mă țin de morală. Și pentru că, de fapt, ceea ce mă caracterizează este poezia lirică, am să vă citesc din ultimul meu volum arabesc, poezia arabesc pentru suflet. Când sufletul se îmbracă în vers, se aprind corole de lumină, o clipă timpul stă din mers, secunda în fior germină. În palma gândului așez cuvânt născut într-o zidire, a se
asemeni vechilor aezi, ești vis șoptit pe forți de ire. Sub lespeți de cuvinte cresc surâs și umbră care doare, tu faci din el un arabesc, la porți de suflet de visare.